acum. Asta e, da? Da, dăm mail-ul că... L-ai scris? Petrov, Sergiu, sau cum? Dar scrie, uite aici, scrie aici. Scrie pe conferință mail-ul. Hai să mă uit aici. Vezi? Vezi? Deci e bine, da? Așa, hai să dăm. Așa, bossule. Și ce mai trebuie să-i dai? Ce mai trebuie să-ți dea? Licori verzi? Stai să o pe care cont am, că știu că am și de alea 400 i-am promis. Stai să caut. Ia, Știu că trimite am. dragonul. Ia. Nu rămâi pe sura. Bă, frate, eu ți-am dat super bine ce ți-am dat. Ar trebui să dai și tu acolo ceva, un bonus. Ia, ce mai ai? Ia, intră pe ăla. Dă și tu un bonus acolo ceva. Bă, sclepsat-o pe ăla, dă și tu un bonus acolo ceva. Dai lata aia și pe aia, pun și-o pe oar. Hai, mersi mult. Da. Da. Hai, dale, că